probleme avem cu prezentările noastre, le punem la sfârșit. Și eu am o chestiune în ce a zis domnul profesor, de exemplu, faptul că n-am tras niciun glon. Sute de milioane de români, la niciun an după, au murit, tocmai pentru Basarabia. Și asta înseamnă ceva. Asta înseamnă că noi ca neam, suntem. Existăm. Ne-am dat viața pentru toți ai noștri. Că am avut în 1940 o elită politică lașă. Scuzați-mă, dar o avem și acum și la Palatul Victoria și la Palatul Cotroceni. La istorie, ați venit astăzi într-un număr atât de mare. O singură rugăminte am pentru voi, pentru că o să încerc ce unii să vă atragă privirea cu diferite diamante strălucitoare, să nu uitați niciodată de ce ați venit voi la Facultatea de Istorie, pentru ce ați pornit pe acest drum. Că unii încearcă de multe ori să ne prezinte altă istorie, în niciun caz istoria noastră națională. Și sunt măgulit de ce a zis domnul profesor Negrei, de această insistare pe românism, pe românitate. La domnul Negrei, de multe ori să știți că avem la Facultatea de Istorie de la Chișinău mai mult românism decât la unele facultăți de aici, din România. Iar dacă a face unirea între români și moldoveni e preț pentru a face unirea, noi aici din sală suntem gata să fim ceea ce suntem de altfel. Suntem și noi moldoveni cu toți. Eu sunt George Simion, sunt președintele Platformei Unite Acțiunea 2012, iar împreună cu alte 130 de organizații am fondat pe 20 august Alianța pentru Centenar. Mulțumesc mult Asociației Dacia pentru organizarea acestei conferințe. Efortul vostru este apreciat și până la urmă asta înseamnă unirea, până la unirea între cele două entități statale, pentru că despre asta vorbim acum, în anul 2017, în prag de 2018, de două entități recunoscute internațional, România și Republica Moldova. Și granița care ne separă și cei care au interes să mențină această graniță. E bine, felicitări colegilor de la Asociația Dacia, prin ați arătat, într-adevăr, unirea face putere. Azi, domnul profesor Diaconescu, despre sloganul pe care noi l-am auzit. Câteodată mai puțin aici în România, dar cu siguranță frații noștri de peste Prut le tot aud. Tot felul de intoxicări, se practică o politică neapărat anti-românească, dar cu siguranță anti-unionistă. Trebuie ținut numărul de unioniști din Republica Moldova cât mai jos. Și de asta, cei care au avut acces la microfon, de-a lungul anilor, pentru că noi de-abia acum ajungem să vorbim în fața voastră, aici la Facultatea de Istorie, dar alții au avut microfoane tot timpul. Și Iliescu zicea de ce trebuie să aducem un milion de ruși. S-a propagat fraza asta. Tot o repetă. Dar nu există un milion de ruși. 80% din populația Republicii Moldova, fără regiunea transnistreană, suntem nici români. Nu vedem, ce se lucruri, dar suntem noștri. 80%, da? Ce o minciună asta cu un milion de ruși. Și măcar sunt mai mulți ucraineni decât ruși, dar oricum sunt 20%, ca să înțelegeți. La fel și celălalt care a avut acces la microfoane de partea cealaltă a Prutului, Snegur, a spus o frază care s-a răstogolit și poporul tot a repetat. De ce să unim două sărăcii? În anul 90 sloganul ăsta s-a repetat. Și securiștii de la noi, fără nicio jenă, vă zic, tot la fel, aveau o frază pe care o repetau.
Și ei aveau microfoanele, aveau difuzoarele, magnetofoanele, tot. Ne și ascultau pe noi în timpul ăsta. Dacă ne unim cu Basarabia, pierdem Transilvania. Cum a zis? Deci asta o repetă ei. Frază, pică, o dată de două ori și toți oamenii după aia, după ei. Noi, acces la microfon n-am avut și ne-am apucat să scrie pe pereți. Și ați văzut în toată țara, în tot București și peste tot, scris Basarabia e România. E acum anul 2018 și o să vă invit, pentru că suntem cam de o vârstă, și pe App Store, și pe iPhone, și pe Android, pe Samsung și restul mobilelor care au aplicații. E o aplicație. Nu toți puteți să scrieți pe zidul ca noi, Basarabia România. De asta am făcut aplicația asta, se cheamă Basarabia România. Apeși pe ea, ți-o descarci, apeși pe ea, orice zid. Vezi? Îndrepti camera și scrie Basarabia România. Prin poeziile. Și a reușit să fie invitat la TVR. Iar acolo la TVR dădea exemplu în anii 80 a unui crainic la televiziunea moldovenească care spunea acum o să vedem și o să ascultăm o vestită melodie narodnicistă moldovenească. M-a făcut mama Oltean. Narodnicista e tot popular. Ei, lucrurile astea, din păcate, niște studenți, la voi nu mai prim, mai aveți discernământ, dacă vă uitați pe tot ce strălucește și pe prin bingo și din astea, cu mașini scumpe, dar alții nu au discernământul ăsta și a prins de-a lungul timp. Eu sunt și eu moldovean. Eu sunt moldovean de la Focșani. Și probabil, știți că zicea soția, eu n-am cerut să fiu român, eu am avut noroc. Probabil eu am avut noroc să fiu român, pentru că Focșani a fost pe partea asta a Moldovei, care n-a fost ruptă de țară. Și n-a fost sovietizată, și n-a fost trecut printr-un proces de naționalizare, și nu ne-a zis nimeni că unirea e un lucru rău. Au mințit cu altele. Cum ne sărăcește unirea, cum peste Prut în ruși, ne-au băgat altele. Dar că unirea e un lucru rău, nu prea ne-au păcălit. Ei bine, acum de 10 ani, în această mișcare civică care e prezentă pe ambele marurile Republicii, tot încercăm crea niște baze solide care să nu se bazeze neapărat pe politicieni. Să se bazeze pe fiecare dintre noi și pe puterea maselor, la firul ierbii, de a schimba lucruri și de a induce mesaje. Și pot să zic că în anii aceștia am avut destule victorii ca mișcare unionistă. Și în anii ce vin, și în special anul viitor, cu siguranță vom mai câștiga bătălii pe acest front care se cheamă Unirea Republicii Moldova cu România. Prin sală au rulat anumite foi cu care puteți lăsa telefonul și e-mail-ul. O să vă invit pe fiecare dintre voi care vreți să vă implicați anul viitor, alături de Asociația Dacia, alături de Alianța pentru Centenar, de restul asociațiilor prezente aici, Asociația Pro Basarabia și Bucovina, Institutul Frații Bolescu, Alianța Națională pentru Restaurarea Monarhiei. Sunt multe, sunt 130 de organizații și în diaspora avem mulți. Vă invit și pe voi să vă alăturați acestei mișcări. Pentru că eu cred, în primul rând, că ține de noi. Ține de fiecare dintre noi să înțelegem, să trecem prutul. Prima oară când o să trecem prutul, așa, în formulă nouă de Alianță pentru Centenar, o să fie pe 1 decembrie.
1 decembrie e ziua națională, care poate la București e sărbătorită prin niște mici și un spectacol de prost gust, dar Chișinău se simte altfel. Vă invit să vedeți acolo și să faceți voi singuri propriile păreri. Pentru că altfel, dacă o să vină unii și alții să ne zică din dealul Cotrocenilor sau de la Palatul Victoria cât de complicată e și că trebuie să ne pregătim, sau dacă o să-i lăsăm pe tovarășii de la Chișinău care au tot interesul să-și mențină propriul stat, adică să aibă propriul sistem bancar, să numească miniștri, să numească ambasadori, să numească consuli, să devalizeze bănci, să facă trafic de țigări, toate lucrurile astea, dacă îi lăsăm pe ei stăpâni peste 3 milioane și jumătate de ai noștri, români, moldoveni și mă interesează, 3 milioane și jumătate de ai noștri, înseamnă că suntem lași și înseamnă că suntem complici la crima, la pactul Stalin-Hitler din 40. Și eu știu că fiecare familie are în istoria ei amintiri plăcute, amintiri mai puțin plăcute, lucruri despre care nu vorbește. Ei, rușinea asta care este încă pe obrazul familiei noastre, familiei românești, granița de la sud, trebuie într-un fel combătută. Ori, cred eu că o să o combatem noi, prin forțele noastre și prin tineri, cum o să fie următorul vorbitor. El merge prin sate, el are 23 de ani, apare la televizor. Pentru că a ieșit la protest cu steagul românesc. De ce cu steagul românesc? De ce vreau cu steagul românesc? Hai, vino și explică-mi. Mulțumesc mult.